Salutare toată lumea, eu sunt Scali și astăzi o să facem un episod de Fortnite cu bunul meu prieten Răzvan. Așa, dar o să fie un episod mai special, o să facem un challenge în care o să folosim doar arme gri. O să ne luăm bătaie rău. Pe scurt. Bun, hai, trecem la meci. Gata, am venit și cu meciul. Stai să văd dacă filmează. Fii tot ce trebuie. Ia să mai filmez iar. Bun, e tot ce trebuie. Unde sărim, boss? Mergem în frenzy. Să găsim arme cri. Nu știu, hai vedem. Încercăm. Dacă nu găsim, pickaxe. Bun, hai să vedem dacă găsim ceva. Mai e un bol în jur. Gia. Da, uite, o grămadă de truc. N-am găsit nimic, nu prea e bine. Este o armă verde, am voie să Am găsit shield și atât. Hai mă, n-ai și unde. am găsit un shotgun pe el. N-ai voie să folosești. Era nici nu la mână. Am găsit un sniper albastru, dar n-am voie. Gata, m-am găsit shotgun în charge. Bă, dar urât s-a pus zona. Bă, eu n-am nicio armă. I-am un cer shotgun, ai niște gloanțe de shotgun. Da, Dă-le în coa. da. What? Clar. Nu mai am scut. Ui, Da? Nu mai am scut. Mă piși mai rău. Cred că am dat eu din greșeală. Păi, dar ce să de aici nu vede. Bă, Ce? am găsit shotgun legendar, ești nebun la cap. În chest normal. N-aveam voie să-l folosim. Îmi place ideea asta. Oare că eu o fi venit? Am găsit SMG. Gri. Da. La gloanții. Suguți. Am găsit un famas gri. Nu dai ștam. Hai că facem mâini. Să mor. Stai că aici știu cum e un chest. De câte ori am venit în locația asta. Cine e? Mica, bă. Bă, am voie să iau jump pe ăsta. Launch pe ăsta. Da. Ai voie De numai mob. arme. Arme nu mai ai voie. Ce stau? Am zis, bă, te-am cu să vedem. Bă, ești un player aici, ce încoace. Da, mă, eu după aia. L-am spart. Lanțe tot ce trebuie. Te-a spart? L-am spart. Da, hei. Ai. Hai, dăm ceva greu. Mi-a dat splash-uri, vine un coa. Are shotgun, bă. M-a spart. Te văd. M-a spart, mă. Îți doi. Îți doi, vin. Da. Spart. Te văd numai spamă.
Aaaa, ce să-i faci? Hai că revenim cu celălalt meci. Poate e mai norocos. Bun, am venit și cu al doilea meci. Da, boss. E mai ce? Nici nu știu zona, hai. Bun. Băi, e destul de complicat că nu, înainte, când jucam normal, îți dădea la arme grid, ne sărea ochii. Acum nu prea îți dă și ne bate ăștia, ne urcă. Trebuie să stăm Poate de de arme ochii. legendare. Ți-a dat la aia, dar nici n-ai avut să o folosești. N-ai avut voie. Deci ce e aici, mă? Păi mi deblochează și mie că am trecut până. Îți place să ajungi jos. Într-un chest. Ai, că nu mai arme pe simple de jos. Mi-a dat pe 90. Dar n-am voie să folosesc. Bă, n-am nicio armă, ne-am dus. M-am dus. M-am dus pe Nu mi se pare că e cea serine. Mă, chestul ăsta. Bă, este unul aici la mine. Să fii sănătos. Shotgun verde, mă. Dacă ar sări și caracterul, mă blochez în cutie. Unde mă? Uite-l, mă. Ce pam. Păi, eu n-am nicio armă. Bă, Am deschis vreo 3 chesturi, n-am nicio armă. Hello, darkness, my your friends. Bă, ce? am mers 5 minute. Iar am găsit minute. Îmi vine să-mi trag un pumn în cap. Da, vezi că eu n-am nicio armă. N-am nicio armă. Tu ai ceva? Am un pump B. Mi-am dă bolt, sniper, îmi dă mov. Eu n-am nimica. Mamă, ce mă nervează porcările astea. Bă. Mi-am dă ăsta, mă, și eu n-am nicio armă. Bă, da ceva gri în toată asta. Gata, am găsit destul de ăsta. Vezi că avem cantitate. Și un are, dacă îmi dai sau un shotgun. Ce fericit aș fi. Lanț acolo. Îi bați acolo? Bă, dar smoke pe munte. Ce probesc pe munte. Stai că eu oricând încerc. Băi, roboții dau cu rachete, mă. Da, au rochetă la încerc. Bă, cât mai are asta, mă, de urcat și ia până mâine? Bă, dar asta nu trage la reportare, nu e. Bă, dacă o zi roboții încoace, va fi grav. Da? Se pare. Eu am găsit la reuși la chestii de primul. Merge mai rapid. Tu trăsești? Sau tragi unul după mine? Trage un pot, ăla. Bă, mai că am voie să le iau, e verde. Da, ai voie. Ți-am zis, mă, numai arme. Uite, am găsit și shotgun, chiar shotgun. Bun, hai că-ți țeavă. Nu tot ce trebuie. Dar de ce te-am mâncat pe tine undeva să te bas cu volanjii ăștia? Dar nu am bătut cu niciun. Au venit ei așa din nebun? Da, erau pe munte. Mamă, ce aș da în ei cu căcatul ăsta. Nu, n-am voie. Flanțe.
Ia vino și ține ceva pentru mine. Ce să țin? Vino în fac. Că trebuie să ai loc, de cum nu am. Ia asta. Că eu mai am 6. Eu am 4 mini-uri de astea, un medkit și un pic. Ceva de... Splash aici, după hai să ne dăm cu splash-ul. Dar eu am full. A, da, bun, am și eu aproape full. Mamă. Nu, lasă chiar shotgun-ul, că e mult mai bun. Da, deja am 2 metri. Zona, mă! Păi da, am pus-o. Hai, ia mașina, hai. Hai. Ne-a dus. Dai. Gata, am venit și cu ultimul meci. Veniți să sărim, mă. Hai că ajungem acolo. Bine, eu ajung. Tu ajungi? Da, n-am. Bun. Hai să vedem dacă găsim și noi ceva arme albe. Bine, că asta n-am găsit, n-am mai văzut. Mamă, ce pornesc cu asta. Hai că ajung dacă. Ajung, ai timp. Cred că ajung, cred. Hai că ajung dacă. Mă prea ajung, prietene. Scuze-mă pe mine. Mă prea ajung. Ce-am pus? Mai pune. Nu mai pune chestii. Shotgun din plin. Ce ai găsit, mă? Shotgun din plin. Gri. Ăla nu. Băi, mai pun tactic Am găsit shotgun, dar... Albastru. Bă, e unul aici la mine. Vrei să vin acolo? Da. Ce? Dă-mi ceva. Dă ceva alb. Energie gri. Are shotgun, ajută-mă. O să mor. Shotgun, mă? Nu, n-am nimic, n-am nicio armă. Când dau ăștia țeacă jocul. Am găsit un tactical, mă duc după ăla. Să moară băieții, dar nu mă duc după ăla. Îmi dau shield-ul și mă duc după el. Mă duc după el în casă. Așa e frumos, mă. Mă vezi pe hartă, prieteni, nu știu cum stai. Am găsit are, bă. Ești bulănos. Și-am găsit are, dar e albastru. Bă, vine să dăm de astea. Bă, n-am voie cu asta. Bă, vine încoace. Stai mă că e asta aici. Nu știu nici copilul ăsta. Pleca? E aici la mine unul. Da, eu. A, nu mă, lucește ceva aici. La mine a fost unul aici, dar nu știu unde s-a dus. Ai, de pena. Bă, dică ăsta. Ai luat chestul de aici? Dar luam... Dar miniurile astea nu-ți plac? Da.
Iar Bun, hai că parcă un meci mai bun. Bă, zona. Crezi că și pe astea pot să le iau. Nu, tu dă, nu pot. ne poate găsim o mașină. Am voie și grenăzi, nu? Dacă-s gri, Îți gri. Mare băiețile, nu-ți gri. Dar acesta ți-a displăcut de nu l-ai luat? e măcar aici. Să vine zona, mă. Mergi. Hai să mergem. Era o mașină undeva. Am găsit o mașină. Da, uite acolo. Păi, dar cine e? Păi, dar nu-mi place deloc controlul ăsta de la mașini cu soare. Ia zi, iau shotgun legendar și noi aveam gri, a? Tragi în tine și mine. Din față, de la 190 ceva. Sau de la 190, capă 100. Uite, le văd. Unde? Eu trag cu SMG-ul, taci de gură. În apă. Dați mă că mai aici. Da, n-are rost cu SMG-ul. Ai încredere. Eu zic să Dar fugi vine în zonă, zona, dacă mă. e. Ce zic? Are rost cu SMG-ul, crede-mă pe mine, că am încercat. Voi fi eu pro și nu știu să trag. Una. La partea a doua, nu nimerești. Am eu că tragi strâmbă, e bun doar la profil. E bun doar să distrugi. Să pui presiune pe player. Dar trage asta, că nu. Dar n-ai viață, mă, copile, mori. Dar hai să ne facem, hai că am intrat în zonă. Ne facem un box. Ne facem un box și așteptăm. Na, mi-a rupt cap. Dacă aș fi avut, era mort de mult. Dacă aș fi avut. Dacă aș... Bă, da, mai tragi mult. Dacă deja rămaseră materiale aici, buna. Uite, Da, are 1000. Eu știu să trag. Da la încoamă. Da, are 1000. nu poți să tragi cu SMG. Da, ia în SMG, dă-mi ea areu. Trag eu după ei. Vine un covală, dă-mi ea. Dă-mi ea, mă. Hai mă, deja am dat undeva până la vreo... Dă-mi ea areu, dă-l încoa. Mi-a spart shieldul. Dă-l un pic. Dă să trag și eu cu tu pe el. Dă-l mă încoa, n-auzi? Dă-l încoa. Și eu cu ce trag? Tu aștepți, ai răbdare. Unde e? E unul la stânga acolo la 126. Construcție. Era. Bă, dar zona iar e departe, hai să mergem, zic. Bun, are o mulțime mai dă. Bă, vezi că nici ăsta aici. Nu știu cum e ce. Ce ți-a aplicat? Bă, uite, ai luat mineurile. Da. Bun. Deci n-am dus seta în copac. Zona e în spatele nostru și vine. N-am dus. Hai că ne-am dus să tăiem copaci. Cred că suntem morți. Vine unul cu tir. Are coduri! Are coduri, a trecut pe lângă mine și mi-a dat de... Nu mai și jocul ăsta. A trecut pe lângă mine sau... Nu, că mă uit după filmare. Mi-a trecut pe lângă mine și mi-a dat damage. Hai că facem moșul win, fii atent. Hai că am și acolo. Dă-ți mineurile. Bă, dar asta n-are materiale. Hai că faci win, da. Bă, dar tu n-ai lutat nimic ca materiale, Nic? Lutează și tu niște materiale. Dă-ți minurile. Nu am niciun materiale. Băi, ai copaci lângă tine. Uite-l pe ăla. Uite-i pe aia acolo. Tu te tai niște copaci. Trage mă în ăla că e fix lângă tine. Stânga dobitocului. Și
și acolo, hai. Trage-mă în el! Ești prost? Și în ăla de sus. Bravo. Greu? Hai, spate! Era ultimul dobitocul. Doi, mă! Ia! Bă, Dar dar n-avem ești materiale prost, să mă, oprim. rău, mă, Dar eu nu ți-am știu. zis să tragi în aia din stânga și apoi îi bați pe aia din dreapta, dar tu ești prost. Bine. De return to lobby. Bun, și cam atât a fost acest episod. Un subscribe, un like. Bye!